Bună ziua, exact cum v-am promis, am revenit pentru a vă comunica pașii proiectului și pentru a vă arăta un tutorial legat de ceea ce avem de făcut. Ne bucurăm din tot sufletul că ați participat la activitățile fizice și chiar vă mulțumim pentru sprijinul pe care ni l-a acordat de fiecare dată. Chiar copiii au avut un răspuns foarte bun legat de activitatea noastră și chiar ne bucurăm că și dumneavoastră ușor-ușor participați la mișcare. Până la urmă, exact cum vă comunicam și pe grup, omul este construit sau corpul uman sau organismul este construit pentru a se mișca. Și într-adevăr, așa este. De-a lungul timpului, noi am încercat să ne facem treaba cât se poate de bine, dar meritul cel mai mare este că dumneavoastră ați avut încredere în noi. Bun. Haideți să-i dăm drumul un pic la ceea ce noi am creat. Am făcut un grup. El se numește CSU Voluntari Atletism. Este un grup unde noi o să vă adăugăm în cazul în care omitem vreun părinte sau un copil, o să ne comunicați și cu mare drag o să vă introducem în grup. Pe acest grup, pe lângă filmulețele pe care le-am postat de-a lungul timpului, de-a lungul acestor zile în care noi am făcut activitate online, am realizat și un chestionar pentru îmbunătățirea calității activității noastre. Atât a activității pe care am întreprins-o și eu și colega mea, Mădălina. De exemplu, aici avem niște căsuțe unde vom bifa și vom face o statistică legat de tot ceea ce s-a întâmplat până acum. De exemplu, îmi folosesc aceste exerciții pentru menținerea stării de bine sau nu îmi folosesc aceste exerciții pentru menținerea stării de bine. La libera alegere, dumneavoastră o să bifați căsuțele, iar noi vom vedea ce putem îmbunătăți. Apreciez gradul de efort al exercițiilor de bază ușor sau apreciez gradul de efort al exercițiilor de bază greu. Și de aici dumneavoastră vă decideți dacă vreți exerciții simple, exerciții complexe, exerciții solicitante, cât și care este cea mai bună oră de antrenament. Ținând cont că încă ne desfășurăm o parte din noi activitățile la locul de muncă, ne dorim foarte mult să știm ora la care dumneavoastră puteți să ne acordați atenție legat de acest antrenament online. Cam despre asta este pagina sau grupul. După cum vedeți, aici avem și videoclipurile realizate de-a lungul timpului. Avem, pot să spun, ceva material și o să mai adăugăm cât videoclipurile din ultimele zile și cu ceea ce urmează să adăugăm pe viitor. Eu zic că este o idee foarte bună, fiindcă noi ținem foarte mult cont de părerea copiilor. O mare atenție, acest sondaj este făcut în special pentru copii, iar singurul sondaj destinat părinților este dacă doresc să particip ca părinte la efectuarea exercițiilor fizice sau nu doresc să particip ca părinte la efectuarea exercițiilor fizice. Nu este o problemă dacă mai aveți întrebări sau mai putem îmbunătăți acest rând de întrebări. Mai putem adăuga opțiuni legate de acest chestionar. Ok. Cam despre asta este vorba. Asta este primul pas. Nu vreau să vă dau informații mai multe pentru a putea asimila ceea ce avem de făcut pe viitor. Eu zic că este o idee foarte bună. Și colega mea, Mădălina, o să vă comunice câteva idei. Iar de aici, pas cu pas, vom construi